Bună ziua tuturor! În primul rând doresc să vă mulțumesc pentru prezența într-un număr atât de important astăzi. Această conferință dedicată Zilei Europei pe care PES Activist România și Partidul Social Democrat o organizează ca în fiecare an. Astăzi avem un eveniment cu totul special, dat fiind contextul, dar dat fiind și invitații pe care avem alături de noi astăzi. În primul rând, ca să fac referire la context, războiul din Ucraina a schimbat toată situația, a schimbat tot ce se întâmplă în Europa, a schimbat și Europa. Suntem mai uniți, mai solidari, înțelegem mai mult responsabilitatea pe care o avem și avantajele apartenenței la Uniunea Europeană, mai mult ca oricând. Și că, de fapt, această unitate, această familie europeană, dar nu reprezintă un lucru dat. Și că putem, din nefericire, oricând să pierdem ce am obținut. Pacea, capacitatea noastră de a ne dezvolta împreună, capacitatea noastră de a construi lucruri împreună. Toate aceste elemente, valorile noastre, sunt astăzi amenințate. Și au fost supuse presiunii de-a lungul timpului, fie că vorbim de pandemie, fie că vorbim de criza economică, și de fiecare dată împreună am căutat să oferim un răspuns adecvat. În acest context am avut și o conferință privind viitorul Europei. Timp de un an de zile am discutat cu cetățenii, cu reprezentanții structurilor asociative, cu oamenii în zona sindicală, patronală, cu parlamentele naționale, despre ce ne propunem să facem pe mai departe. Și am concluzionat că, într-adevăr, trebuie să dezvoltăm și mai mult acest proiect european. Pentru ca Europa să poată să fie mai apropiată de cetățeni, să-i protejeze cu adevărat pe cetățenii în fața tuturor acestor provocări, să lucreze mai bine cu statele membre și să construim o nouă etapă în ceea ce înseamnă această construcție comună. Pornind de la acele recomandări formulate în conferința privind viitorul Europei, peste 300, Parlamentul European săptămâna trecută a concluzionat că ar trebui să convocăm o convenție pentru schimbarea tratatelor europene, cu scopul de a da aceste competențe suplimentare Europei pentru a face Europa, așa cum am spus, poate și mai socială, dar cu siguranță mai echitabilă. Și astăzi avem plăcerea să discutăm aceste aspecte cu o serie de invitați. O să încercăm să facem un atelier destul de interactiv și o să prezint pe rând invitații noștri. Evelyn Regner, vicepreședinte al Parlamentului European și mulțumesc pentru prezența astăzi la București. Domnul Lucian Romașcanu, ministru al culturii și un apropiat organizație noastră. Constantina Adiță, multiplă campioană olimpică și mondială la maraton. Mulțumesc. Constantin Alexandru Manda, membru al Consiliului Consultativ pentru Tineret al Consiliului Europei și câștigător al premiului Tânărul European al anului în 2021. Mulțumesc, Alexandru. Și cum probabil știți, sunt acompaniat în dezbaterea noastră de astăzi de colega noastră, de colega mea, Jelena Sitaru, secretar general al PES Activist România și secretar de stat al Ministerului de Externe. Deci ne propunem o discuție interactivă, interesantă, sperăm noi, timp de o oră și chiar sala pe care am ales-o, cred că e una specială, trebuie să știți lucrul acesta. Aici, în 1914, funcționa un cinematograf, primul cinematograf din București, care avea proiecții non-stop, adică pe tot parcursul zilei. Și acest lucru este un lucru interesant, pentru că atunci când vorbim de Europa, vorbim și de cultură, vorbim și de valori, vorbim de lucrurile care ne aduc împreună și nu le putem ignora. Așa că, dacă e să plecăm de la această discuție, ce ne aduce împreună, asta este prima întrebare pe care o voi adresa fiecare dintre invitații noștri. Trebuie să formuleze și Janina o întrebare către ceilalți și o să încercăm să avem diferite puncte de vedere. O să rog speakerii noștri de astăzi să răspundă concis și să atingă subiectul întrebării în măsura în care se poate. Sunt convins că pot să facă lucrul acesta. De aceea avem alături de noi. Așa că prima întrebare pornește tocmai de la valori. Astăzi este Ziua Europei, suntem într-o nouă etapă. Cum se vede această nouă etapă de către voi? Care sunt perspectivele, dar mai ales cum trăiți Ziua Europa astăzi? Este diferit astăzi față de ce s-a întâmplat poate anul trecut sau trecut? Suntem într-un nou moment. Doamna vicepreședinte. Thank you. I hope you can hear me. Yes? Okay. Thank you very much for the occasion to... Mulțumesc că mi-ați dat ocazia să fiu astăzi alături de dumneavoastră pe 9 mai,
când sărbătorim ideea de Europa, nu doar declarația Schuman, dar ideea de Europa care înseamnă pace și o viață bună pentru toată lumea, nu neapărat înseamnă că trebuie să fim cu toții bogați, ci înseamnă că aveți copii care pot merge la școală, că vă puteți permite să plătiți o chirie și că aveți o viață normală, dar bună. Și valorile noastre sunt foarte multe lucruri pe care le putem sărbători. Dacă privim către viitor, avem conferința cu privire la viitorul Europei și, desigur, m-am bucurat foarte tare să văd cât de mulți dintre noi își apleacă privirea către ce se întâmplă, marile probleme cu care ne confruntăm. Războiul din Ucraina, fix lângă noi. Toate prețurile în creștere ne-au făcut cumva să uităm de coronavirus și de ce s-a întâmplat, pentru că deodată ne confruntăm cu alte probleme imense. În același timp îi ascultăm și pe cetățeni și vedem că sunt așa mândri și nu doar social-democrații, dar în general europenii, când sunt întrebați, pentru că îi invităm ori de câte ori avem ocazia și să știți că și oamenii care nu știu ce este Europa sau cum funcționează Uniunea Europeană, vin pur și simplu, independent, ajung la aceleași concluzii. Și într-adevăr, da, sunt oameni bogați pe de-o parte, dar sunt foarte mulți, de fapt majoritatea, care nu sunt bogați. Și atunci ce se întâmplă? Ce se întâmplă cu taxele și impozitele? Ar trebui să avem cu toți aceeași voce, același mesaj. Este un pic ciudat pentru că vedem ce se întâmplă, spre exemplu, îl vedem pe președintele Macron care vorbește cu Putin și apoi vedem ce se întâmplă cu politicienii germani în poziționarea lor față de Rusia. Ar trebui să avem, de fapt, aceeași poziție și Parlamentul European ar trebui să fie poate un pic mai democratic, pentru că, într-adevăr, situația este una foarte dificilă, însă privind un pic către viitor, oare reușim să integrăm toți oamenii și nu avem aceste intervenții naționaliste. Important este să fim uniți, să mergem înainte și doar așa nu ne va fi frică de viitor și să ne confruntăm cu toate aceste potențiale probleme. Indeed, it's important to speak with one voice. E foarte important să vorbim cu o singură voce și, de fapt, acest mesaj este unul important, apropo de exemple menționate de doamna vicepreședinte, și în sensul acesta și România are o voce, domnul ministru. Care e vocea României astăzi în Uniunea Europeană? Ce înseamnă Uniunea Europeană astăzi pentru România, fiind atât de aproape de Ucraina și fiind în acest context și dacă mai este și un loc pentru valori, pentru că dumneavoastră fiind și ministrul culturii, evident, valorile sunt importante și cred că este important să subliniem inclusiv această dimensiune. Da. Vocea României se aude? Vocea României era la propriu-zis. I will speak English because we are a francophone country where everybody speaks limba engleză pentru că suntem o țară francofonă în care toată lumea vorbește limba engleză. Sau nu știu, cum vreți? Vreți să vă vorbesc în engleză sau nu? Pentru noi ziua de azi are o dublă semnificație. În primul rând, sigur, ziua Europei, care îi spunem la mulți ani cu o singură voce, și este și ziua independenței de stat a României, care s-a întâmplat în 1877 și care a fost, sigur, România a fost tot timpul în Europa, prin valori, prin cultură, prin, nu neapărat prin poziție geografică, care sigur este firească și este naturală. Dobândirea independenței a fost primul semn, să spunem, sau unul din semnele mari și importante ale solidarității europene cu România de la acel moment, pentru că marile cancelarii occidentale au susținut toată lupta României de a-și obține independența de sub dominația otomană. Ce e frumos de spus până la urmă este că, deși am avut un război destul de dur și cu multe victime împotriva Imperiului Otoman, la un an după ce am câștigat și ne-am dobândit independența, am semnat primul tratat de diplomatic cu Imperiul Otoman.
Deci în 1877 ne-am bătut, în 1878 am avut schimb de diplomați și iată, sunt 140 ceva de ani de când avem aceste relații. E foarte important să înțelegem că, și s-a menționat aici un pic mai devreme, solidaritate, s-a menționat aceeași voce, momentul pe care îl trăim astăzi, din fericire, geografic la distanță, din nefericire sufletește, suntem implicați și noi în ceea ce se întâmplă în Ucraina, a pus și pune la încercare soliditatea Uniunii Europene. Iar modul cum am acționat, deși această unică voce încă nu este chiar o unică voce întotdeauna, modul cum am acționat arată că această construcție este o construcție fundamentală, este adâncă, este profundă și foarte greu, sper imposibil de zdruncinat. România este un beneficiar important al faptului că facem parte din familia europeană, iar solidaritatea a fost unul din pilonii pe care s-a construit această Uniune și a fost una din pârghiile care a dus la beneficiile României. Și acum mai mult ca oricând este nevoie de solidaritate între cei care sunt și înainte ca dezvoltare economică și mai departe de zona de conflict, solidaritate față de cei care suntem în prima linie în sprijinul celor din Ucraina. Sunt convins că prezența dumneavoastră aici este un mesaj extrem de important adresat României și locului său în Europa, iar cred că știți deja, în toate sondajele, românii sunt unii din cei mai favorabili, atât ca România să fie membră în UE, dar și ca orientare euroatlantică. Deci sunteți acasă, sunteți în familie aici și pentru mine, din toate punctele de vedere, inclusiv cultural, pentru că vremelnic sunt ministrul culturii, suntem în aceeași familie și îmi doresc foarte tare ca acest conflict să termine foarte repede și să continuăm construcția pe care am început-o acum 15 ani. Mulțumesc! Foarte bine a spus, au trecut 15 ani, din care am învățat, nu mai suntem la început, chiar anul trecut am avut un eveniment împreună cu conducerea partidului în care am vorbit despre faptul că ne-am luat buletinul, acum să vedem ce facem cu acest buletin al apartenenței la Uniunea Europeană și de aceea am vrut să avem alături de noi și două exemple pozitive de oameni care au reușit sau fac lucruri în așa fel încât și România, în context european, se iasă în evidență și dimensiunea legată de sport, de tineret, de cultură, sunt lucruri, toate aceste aspecte, lucruri importante. Așa că, haideți să vedem care e percepția celor doi invitați de astăzi în ceea ce înseamnă apartenența noastră la Uniunea Europeană. Adică, cum se vede din zona sportului, de exemplu, doamna Diță, această apartenență? În ce măsură poate, aceasta este o zonă unde poate trebuie să avem o politică europeană, pentru că nu avem. Care ar fi perspectiva dumneavoastră asupra acestor aspecte? Și vă dau de aici microfonul. Poftiți! Bună ziua și vă mulțumesc de invitație și mă bucur că mă aflu astăzi de aici, ținând cont că sunt trei evenimente foarte importante, Ziua Europei, Ziua Independenței a României și sfârșitul celui de-al doilea război mondial. Dar acum vorbim despre sport. La atletism, din păcate, nu avem așa de bune rezultate cum ne așteptam să avem, cum am avut în anii trecuți, la Jocurile Olimpice, campionatele mondiale, ținând cont că România a avut atâtea medalii olimpice prin campioanele olimpice ale României, dar astăzi nu avem. Eu îmi doresc ca pe viitor, de aceea, prin evenimentele pe care le organizez în România, promovez sportul, nu numai sportul de masă și sportul de performanță. Fiind campioană olimpică la maraton, bineînțeles că promovez foarte mult sporturile de atletismul, alergarea pe șosea. De aceea vreau ca să participăm cu țara, România, să participe, să candideze la... Deci va fi candidatura în august anul acesta pentru campionatul mondial de semimaraton din 2025. Îmi doresc
să aducem campionatul mondial și în România. Acum 2 ani am fost ambasadorul campionatelor mondiale în Polonia, fiind invitată la conferința de presă a campionatelor mondiale, am propus la Ord Athletic să aducem și campionatul mondial în România. Am zis de ce nu și în România. De aceea, prin dumneavoastră, prin ajutorul României, doresc să aducem și să promovăm sportul, cum și prin alte activități, nu numai prin sport, prin muzică, cum România a ajuns pe cele mai înalte trepte în lume. Și eu aduc un lucru important spre România, nu numai medalia olimpică pe care am luat-o la Jocurile Olimpice, vreau să aduc și un campionat mondial la noi în România. Mulțumim, doamna Adiță, și într-adevăr, prin toate acțiunile noastre, și în context național și în context european, încercăm să promovăm valorile noastre și uneori noi vedem valorile numai în lucruri puțin abstracte. Valorile se regăsesc și în viața noastră de zi cu zi și fiecare în domeniul său caută să exceleze și vreau să salut aici pe toți colegii noștri care sunt alături de noi într-un număr foarte mare. Vă cunosc pe majoritatea în detaliu și știu foarte bine că în domeniile voastre faceți lucruri extraordinare și vreau să vă mulțumesc în acest sens. Sunt și colegi care au responsabilități, sunt și colegi care în profesiile lor fac lucruri extraordinare și un lucru pozitiv. Dar vorbim de exemplu sportului, evident, și când vorbim de Europa, punem multă speranță în tineri, Alexandru. Poate avem și anul european al tineretului. Cum vezi tu, care ar fi vocea, care ar fi, sau cum crezi tu că tinerii ar trebui, într-adevăr, să fie ascultați mai degrabă în ceea ce înseamnă această construcție europeană și în ce manieră Ziua Europei pentru generația ta reprezintă poate altceva decât pentru noi. Da, acum. Acum trebuie să meargă. Bun. Generația din care eu fac parte este martora celei de-a patra revoluție industrială. Revoluția digitală este în viețile noastre, zi de zi, ne face viețile mai bune, dar în același timp vine și cu un risc. Și acel risc, care este una dintre amenințările principale asupra căreia se apleacă generația din care eu fac parte, este lărgirea decalajelor. Lărgirea decalajelor, de exemplu, între cei care au acces la o educație de calitate și cei care nu au această posibilitate, nu au posibilitatea să-și exercite în mod real dreptul fundamental la învățământ gratuit și de calitate. Și privind în context european, privind în contextul pieții comune din care noi facem parte, acesta este un risc pentru Uniunea Europeană în ansamblul ei, pentru că un sistem de educație mai slab calitativ într-unul dintre statele membre afectează Uniunea în ansamblul ei, nu doar statul acela, și ne creează nu doar un handicap personal, acela de a nu putea fi un cetățean activ într-o societate în continuă schimbare, într-o societate care devine din ce în ce mai digitalizată și care are nevoie de cetățeni pregătiți din acest punct de vedere și cetățeni care, cel puțin în urma pandemiei, din punctul meu de vedere, elementul principal pe care trebuie să îl înveți în școală este cel al adaptării la schimbare. Dar, pe de altă parte, ne creează și un handicap ca Uniunea Europeană din perspectiva competitivității. Și cred eu că acesta este unul dintre principalele lucruri asupra căruia ar trebui să ne aplicăm mai mult, că tot vorbim despre Europa de mâine. Din punctul meu de vedere, Europa de mâine ar trebui să fie o Europă care nu lasă pe nimeni în urmă, cum scrie și pe ecran, o Europă în care fiecare copil, indiferent de venitul său, indiferent de mediul de proveniență, indiferent de etnia sa, ar trebui să aibă în mod efectiv acces gratuit la un învățământ de calitate. De calitate care să-l formeze pentru lumea de mâine, să-l formeze pentru a fi un cetățean activ, un cetățean global, cu competențe cheie și care să poată să fie nu doar competitiv pe piața de mâine, dar și cu atașament față de valorile democratice, față de drepturile omului, față de Europa.
Iar din punctul meu de vedere, acesta este unul dintre lucrurile asupra căruia ar trebui să ne orientăm mai mult și noi ca stat, dar și noi ca Uniune Europeană. Mulțumim, Alexandru. Cred că e foarte important ce spui tu și chiar titlul acestei conferințe este Pentru o Europa care nu lasă pe nimeni în urmă. Și aici, în sală, avem un grup foarte divers de persoane și tineri și mai puțin tineri și domni și doamne și am încercat să facem ceva care nu se întâmplă de obicei în conferințele din România. Să avem egalitate de gen și la prezidiu. Pentru că e important, dacă vrem să ne asumăm anumite valori sau anumite principii, să le reprezentăm și prin acțiunile noastre. Așa că o să dau cuvântul colegii mele, Janina Sitaru. Da, cred că se aude, nu? Mulțumesc, Victor. După cum bine ați spus mai devreme, știți, astăzi se încheie un, cred că este unic în felul lui, un exercițiu de democrație deliberativă. Se încheie conferința privind viitorul Europei. Și avem aici și participați în cadrul conferinței, l-avem pe Victor, și vă avem pe voi. Nu știu dacă știți, dar în cadrul conferinței au fost lansate 18.828 de idei despre cum vrem să fie Uniunea Europeană. Înseamnă că există un mare interes al cetățenilor. Și o să fac ceva, nu era în program, până a întreba cum vedeți viitorul Europei sau ce vă doriți în plus de la Uniunea Europeană, ca să nu ne plictisim prea mult, într-un cuvânt, deci nu mai mult, pentru că vreau să mă întreb și către prezidiu, să îmi spuneți voi, într-un cuvânt, ce vă doriți de la Uniunea Europeană. Ce e important astăzi ca valoare pentru Uniunea Europeană? Și o să încep de aici. Unitate. Mă duc și la București, că m-am avut la. Echitate. Mergem și la Satu Mare. Egalitate. Ne întoarcem la Argeș. Respect. Vedem și ce e la Dol. Stabilitate. Mergem și la Ialomița. Solidaritate și pace. Aici și în calitate oficială a vorbit președintele Comisiei de Afaceri Europene, nu oricum. Ne întoarcem la Dâmbovița. Speranță. Mergem și la Tulcea. Pace și susținerea proiectelor majore europene. Și bineînțeles că trebuie să ne spună și de la Buzău. Ceva special pentru România, viza Schengen. Da, mult mai concret de la Buzău. Și în acest context o să schimb un pic dinamica discuțiilor de aici și o să întreb pe singurul participant activ, spun eu, la lucrările conferinței privind viitorul Europei. Cum vede viitorul Europei? Ce își dorește mai mult de la acest viitor? Și o să-l rog pe Victor, o să începem de data asta cu el. Da, o să fiu precis și concis, pentru că preiau un pic și din mesajele pe care partidul nostru trebuia să le transmită cu această ocazie, împreună cu domnul ministru și a spus foarte bine mai devreme. Partidul Social Democrat susține această discuție despre schimbarea tratatelor. În măsura în care această schimbare a tratatelor ar conduce la mai multă echitate, o dimensiune socială mai clară, zona de educație pe care ai spus-o tu, zona de sănătate, capacitatea noastră de a oferi un răspuns prin care protejăm cetățenii. Foarte important lucrul acesta. Chiar Partidul Social Democrat a lansat săptămânile trecute acest program prin care sprijinim România și e foarte important, nu, domnul ministru? Pe care noi îl popularizăm și ar trebui, într-adevăr, și în plan european să avem această componentă cât mai amplă, cât mai clară. Pentru că, să nu uităm, astăzi suntem la o conferință organizată de Partidul Social Democrat și PES Activist România și ne dorim ca această construcție europeană să meargă în această direcție pentru că noi am adus mai aproape România de Uniunea Europeană și un lucru benefic. Acum, viitorul Europei poate să însemne foarte multe, dar ține de noi să-l desenăm ca atare. Adică nu se poate face acest lucru fără fiecare dintre noi. Nu eu și Evelyn putem să decidem în Parlamentul European cum va arăta viitorul Europei. Doamna Regner a spus foarte bine mai devreme. Cetățenii trebuie să o facă împreună cu noi. Așa că avem nevoie de voi. Noi nu suntem puternici acolo la Bruxelles dacă nu vă avem pe voi în spate. Eu din România, dânsa din Austria, suntem două persoane. Dar două persoane pot fi puternice dacă în spate vă avem pe fiecare dintre voi. Așa că invitația mea către voi, ca și o concluzie a acestei conferințe, este să participați. Și Alina a spus foarte bine, au fost zeci de mii de propuneri. Am avut și noi, să știți, două propuneri. Una dintre propuneri a trecut în concluzii. Acel plan european pentru educație. Așa că trebuie să participați, pentru că știu, Bruxelles e departe uneori pentru mulți. Dar să știți că acum, învățând și cu online, învățând toate aceste dimensiuni, nu mai e distanța atât de mare.
De aceea e important nu doar să așteptăm, ci să și participăm. Eu cred că asta este un lucru important de menționat și eu sper că această convenție, pe care cu siguranță noi o vom convoca din Parlamentul European și sperăm să susțină și statele membre, să ne aducă în această direcție, pentru ca pe educație, pe sport, pe sănătate, pe cultură, să reușim să facem mai multe împreună, fără să ignorăm și faptul că avem oarecare diversitate și că această diversitate trebuie îmbrătișată pentru a ne face mai puternici. Mulțumesc, Victor. Am să rog și pe doamna vicepreședinte să ne spună cum vede viitorul Europei. Mulțumesc foarte mult. Într-un cuvânt, trebuie să spun. Aș spune o viață bună, un bun echilibru între viață profesională și viață personală. Pare foarte simplu, dar ține de respectul pentru natură, pentru ceilalți și mai cu seamă respect față de tineri. Tocmai ați spus asta înainte. Gândindu-ne la tineri, la accesul la educație gratuită, vă ascultam spunând lucrurile acestea și am realizat că da, accesul gratuit la această educație ar trebui să înceapă de la cele mai mici vârste, de la vârsta creșei. Și sigur că acest acces trebuie să fie gratuit și ne gândim și la cei care ajung acum la Tulcea și în alte locuri și la felul în care trebuie să-i ajutăm inclusiv pe copiilor care vin acum în Europa și dacă facem acest lucru, îmbogățim societatea noastră. Și cred că există sigur, există și o dimensiune egoistă, dar și una altruistă și trebuie să ne preocupăm și de cei vulnerabili. Și sigur că dacă acționăm la nivel local și național, trebuie să acționăm și la nivel european și asta presupune inclusiv împărtășirea de sume, de bani. Există zone mai bogate în Europa. Dacă acestea împărtășesc mai mult, mai multe persoane și mai multe comunități vor beneficia. Am învățat că în România aveți foarte mulți specialiști în IT, de exemplu. Asta este ideea europeană și trebuie desigur să luăm în calcul și aspectele climatice, pentru că și acestea țin de viitor. Și ezita puțin, dar aș vrea să vă spun o poveste. Vă ascultam răspunsurile și începusem să mă gândesc la următoarea poveste. Nu știu dacă știți o poveste cu cele trei broscuțe care au căzut în lapte. Una era pesimistă și zicea, gata, s-a zis cu mine și mare, cea optimistă care zice, e lapte, o să beau și un pic și o să fie ok. Dar și ea se înneacă și cealaltă dă din înlăbuțe și realizează că e o situație foarte gravă, foarte serioasă, se gândește, ok, trebuie să mă lupt, dar poate că o să primesc ajutor. Și la sfârșit ajunge la unt și sare de acolo și, într-adevăr, ajutorul e acolo. Și cred că socialdemocrația este foarte mult legată de găsirea răspunsului la cum putem să ajungem cu toții la o viață bună. Și asta presupune și adaptare și presupune și să ne gândim la fiecare membru al societății. Deci este vorba despre solidaritate, dar și despre egalitate. Ministre. Și unicitatea fiecărui popor pot sta la baza viitorului Europei? Pot duce către un viitor mai bun? Stau deja la baza viitorului Europei. Vroiam doar să menționez norocul broaștelor care au căzut în lapte. Dacă picau în apă, aveau o problemă. A treia, cel puțin. Important este să avem laptele ăsta în care să cădem, pentru că vedem că există, avem o voce unică, sigur, reprezentarea este clar, sau mă rog, direcția este clar spre unitate, spre soliditatea construcției, dar există voci
mai înalte, mai joase, mai colorate, mai puțin colorate, care ne fac să avem emoții tot timpul. Și o să fiu foarte franc de data asta. Am avut mai devreme o întâlnire chiar cu doamna ambasadoare a Franței, care aștepta cu emoție alegerile din Franța de peste 2 săptămâni. Și am avut diverse runde de alegeri în care tot timpul ne gândim, domnule, dacă o luăm într-o direcție pe care nu și-o dorește nimeni. Pentru asta trebuie într-adevăr acea solidaritate și pentru asta trebuie să înțelegem unde sunt problemele și să le rezolvăm în timp. Iar problemele sunt diverse. Și plecăm de cultură, mă întâlnesc destul de des cu miniștrii culturii din Europa, avem la nivelul, cum să spun eu, conceptelor aceleași probleme. Avem probleme de patrimoniu, sigur. În Franța trebuie pus un pic de mozaic care a căzut jos și noi avem clădiri de importanță uriașă care stau mai puțin și cad. Problemele sunt aceleași peste tot, amploarea lor diferă și atunci ele trebuie diagnosticate ca atare și ajutat ca atare. Pentru că altfel se acumulează frustrări, se acumulează curente de opinii pe care acum sunt și le vedem la nivel de idee, după care le vedem la nivel de discurs public, după care, Doamne ferește, le putem vedea la nivel de alegere la vot și atunci va fi prea târziu. Iar lumea trebuie să înțeleagă beneficiile, să ne înțeleagă fiecare problemă în parte, fie că ea e culturală, industrială și așa mai departe, și să o atacăm în sensul în care viața, la sfârșitul zilei, viața fiecăruia dintre noi să fie mai bună. M-am întâlnit chiar și cu doamna ambasadoare a Austriei, mi-aduc aminte, am lucrat pentru o firmă austriacă 3-4 ani de zile, cu mulți ani în urmă, și pentru o vizită de 2 zile în Austria, stăteam 3 zile să-mi iau viză. Era, mulți dintre voi nici nu vă puteți imagina așa ceva. Lucrurile s-au schimbat dramatic în bine în ultima perioadă, dar să nu lăsăm totuși decalaje neacoperite, pentru că, repet, se pot acumula, iar lucrurile pot scăpa la un moment dat de sub un control, nu controlul ăla pe care, mă rog, noi l-am trăit 45 de ani, dar de sub voința comună. Am văzut exemplu Marii Britanii, care au votat pentru ieșirea din Uniunea Europeană și când au fost întrebați, când și-au dat seama ce au făcut și au fost întrebați oamenii pe stradă, domnule, ce-i făcut? Am votat ca să-i pedepsesc pe guvernanți. Și după aceea și-au dat seama că s-au pedepsit pe ei. Să nu lăsăm oamenii să voteze, sigur, emoția are un rol extrem de important, dar să nu lăsăm emoția să preia controlul. Să fim tot timpul prezenți acolo cu deciziile noastre politice, cu tot ceea ce putem face ca lucrurile să funcționeze. Există o frustrare în România cu Schengen. Eu sunt senator de Buzău. Avem aceeași problemă la Buzău, nu suntem în Schengen. E nevoie de tot lobby-ul și de toată susținerea și a familiei noastre politice și nu numai, ca România să fie membru cu dreptul de plin a Schengen. Am îndeplinit de când lumea condițiile tehnice. Ne lovim de mici chestii politice și, cum să spun eu, de nuanță, care creează frustrare. Avem mecanismul de cooperare și verificare, CVV. De ce îl mai avem? Sunt lucruri pe care trebuie să le spunem noi de aici cu voce tare și să fim sprijiniți, pentru că solidaritate și egalitate înseamnă și egalitate de tratament. Suntem deja suficient de, cum să spun eu, vechi în Uniunea Europeană ca să ne știm și păcatele și nu cred că România mai are vreun pericol de derapaj în acest moment. Dar pentru asta trebuie să fim susținuți ca direcția să fie în continuare menținută. Îmi cer iertare dacă am fost prea direct, dar chiar n-am foarte des ocazia să vorbesc cu persoane atât de importante, așa că am profitat de ocazie. Mulțumesc mult! So I really would like to answer. Aș dori să adaug ceva foarte rapid. Când ați menționat anterior viza Schengen, ieri mi s-a întâmplat ceva. Eram la aeroportul din Viena, mergeam către poarta de îmbarcare și mi-am dat seama la un moment dat că eram la poarta greșită. Și îmi ieșise din cap faptul că nu sunteți în Schengen. Mă dusesem către zona părților care erau Schengen. Deci sunt din Europa, desigur, cunosc regulile, știu cum funcționează lucrurile, însă la nivel emoțional și având în vedere modul în care ne comportăm cu voi,
deja de multă vreme sunteți în spațiul Schengen și uneori chiar trebuie să ne reamintim că încă mai avem niște reguli în vigoare și realmente trebuie cumva să recuperăm acest decalaj, pentru că sunt foarte mulți ca mine care în momentul de față s-ar îndrepta la un zbor către România, către porțile din zona Schengen. Deci asta așa, ca să vă răspund și eu pe scurt la ce ați spus. Convinsă că ceea ce privește Schengen este o campanie pe care mulți dintre noastre știți, noi o facem de an bun. Am strâns semnături, am dus problema în Parlamentul European. Sunt convinsă cu sprijinul familiei noastre politice din Parlamentul European, dar și cu noi având o voce poate mai clară și explicând de mai multe ori de ce avem nevoie, deși știu, colegii mei vor spune, nu trebuie să explicăm de ce avem nevoie, avem un drept, îndeplinim regulile, dar acest lucru se va îndeplini în următoarea perioadă. Și acum trecem la sport. Nu o să vă întreb despre sport, o să vă întreb cum poate fi viitorul Europei mai sănătos prin sport? Bineînțeles, prin promovarea sportului, că dacă facem mișcare, suntem și sănătoși. Și atunci, promovând prin școli în toate țările din Europa sportul, bineînțeles că vom avea și generații care viitoarele generații tinere vor fi sănătoase. Noi, ca și campioni olimpici, avem datoria să promovăm sportul în școli și îmi doresc ca mulți campioni olimpici să facă același lucru, numai la noi în țară, în toată Europa. Pentru că avem nevoie de generația tânără. Dacă nu mai este generația tânără, mai târziu de unde scoatem campionii. Mulțumesc! Și de la sport ne îndreptăm în partea stângă, spre tineri. Anul acesta avem Anul European al Tineretului. Avem și concluziile conferinței privind viitorul Europei. Vorbim despre viitor, vorbim despre tineri. Cum vedeți voi acest viitor? Vă mulțumesc frumos pentru întrebare și o să-mi încep răspunsul pornind de la ce a spus domnul ministru Mașcanu, și anume de la decalaj. Pentru că avem decalaje atât între țări, între țările membre ale aceeași Uniune, ale aceleași Uniune Europene, dar și între comunități ale aceleași țări. Și o să vin aici cu o mică poveste. Am mers astă vară într-o comună la 10 km de București, în Ilfov. Am ținut un training acolo, într-o școală, și directorul acelei școli îmi povestea cum după pandemie, la un an după ce s-a reînceput învățământul fizic, după un an de învățământ online, s-au întors la școală, în aceeași școală din mediul rural, doar jumătate dintre elevii de gimnaziu care învățau în școala aceea până în pandemie. Apoi îmi spune aceeași doamnă director că nota maximă obținută la examenul de clasa 8-a de către acei elevi a fost la limba română 6, nota maximă, la matematică 5. Media fiind undeva la 4 și un pic. Despre asta vorbim la 10 km de București. Nu o să zic numele comune, dar vă dau un indiciu, în drum spre Pitești. Vorbim despre ceva fix la 10 km de capitala României, în inima aceleași regiuni, și este impardonabil să avem încă aceste decalaje între țări și comunități. Deci, eu ca tânăr, noi ca tineri, ne dorim de la Europa o Europa fără decalaje, o Europa echitabilă, în care Uniunea Europeană și statele membre îi susțin pe tineri pentru ca fiecare, indiferent de mediul din care provine, să-și poată atinge potențialul maxim. Este sprijinit să-și atingă potențialul maxim de educație, formare profesională, țel în viață, indiferent de venitul său, indiferent de etnia sa, indiferent de mediul social din care provine. Pentru că altfel nu facem decât să pierdem resursa umană, să dăm cu piciorul cele mai importante resurse pe care o are Uniunea Europeană, oamenii, și pierdem atât ca Uniune Europeană, cât și individual ca oameni, ca tineri. Noi ca tineri ne dorim o Uniune Europeană în care să putem fi fericiți în oricare din statele membre în care locuim. Să nu fim nevoiți să mergem dintr-un stat membru în alt stat membru pentru a beneficia de niște condiții minime de trai. Și din punctul meu de vedere nu vom putea avea o Uniune Europeană echitabilă,
o Uniune Europeană cu adevărat socială și o Uniune Europeană care nu lasă pe nimeni în urmă, cât timp pentru aceeași muncă, același om cu aceeași pregătire profesională primește în unele țări și, și de două ori mai puțin sau de trei ori mai puțin decât ar primi în altă țară, ca retribuție a muncii sale. Din punctul meu de vedere, acesta este principalul, sunt principalele puncte pe care Uniunea Europeană ar trebui să le facă pentru a fi mai puternică, mai echitabilă și acasă pentru toți cetățenii săi în mod real. E foarte important. Alexandru, microfonie un pic. Ce spui tu, pentru că sunt lucrurile pe care le-ai menționat, fac parte din lupta noastră de zi cu zi și toată la nivelul organizației noastre. Atunci, în prezența domnului președinte Marcel Ciolacu, am lansat acea campanie pentru salariu minim european, am strâns 10.000 de semnături, tocmai în ideea asta de a avea venituri similare. Practic, intervențiile voastre ne aduc către ultima întrebare a panelului nostru de astăzi, acesta care este dictat oarecum, s-au menționat și în titlu. Cum am putea să construim această Europa care nu lasă pe nimeni în urmă și ce ar însemna Europa care nu lasă pe nimeni în urmă? Pornind de la ce spunea Alexandru cu decalajele, spunând la ce spunea doamna Diță cu ideea asta de a avea grijă de sănătate, de a găsi tot felul de maniere pe a implica pe tineri și de la chestiunea care e de asemenea extrem de importantă, a egalității de șanse, a egalității de gen. Și eu cred că e important să discutăm despre aceste aspecte. Cum putem să construim această Europa și ce înseamnă Europa care nu lasă pe nimeni în urmă? Doamna vicepreședinte? Ați menționat salariul minim, da, dar avem nevoie și de salariu minim european, pentru că sunt așa de multe decalaje între societățile noastre, dar și între femei și bărbați. Privim un pic care sunt veniturile femeilor și care sunt veniturile bărbaților și vedem că sunt așa de multe lucruri de făcut. În primul rând, în momentul în care introducem salariu minim, trebuie să ne asigurăm că femeile și tinerii sunt acoperiți. Toate aceste măsuri care țin de echilibru între viața personală și viața personală, să nu mai fim așa la un telefon distanță la orice oră. Să știți că suntem acum pe calea de a pune în aplicare directiva și mă gândesc acum și la beneficiile acestor acțiuni. Apropo de digitalizare, vedem că aduce așa de multe beneficii și la nivel tehnic înseamnă un lucru extraordinar. Însă dacă nu ne asigurăm că și contrabalansăm, ce vedem că se întâmplă este că cei bogați devin și mai bogați, pe când ceilalți nu. În același timp, trebuie să ne gândim și la taxe și impozite. Viitorul, dacă e să fie mai corect și mai echitabil, ar trebui să integreze toate elementele sociale. Și atunci, de ce să nu ne gândim la o zi a săptămânii cu doar 4 zile lucrătoare? Nu? Adică avem situații în care avem familii care nu își pot lua copiii de la școală pentru că ambii lucrează, nu? Ce ar trebui să fie măcar posibilitatea de a lucra în ture și este fezabil, se poate face. În acest concept al Europei viitorului, toate aceste chestiuni sunt importante pentru că independența financiară nu înseamnă mai mult și nu e mai importantă decât pilonii sociali. Și toate aceste lucruri coroborate cu aspectele legate de taxe și impozite sunt foarte importante. Să știți că nu doar susțin faptul că trebuie să facem ceva în acest sens, știu că adesea vorbim despre taxa financiară pentru tranzacții, dar și introducerea taxei de cooperare, unde avem un mare decalaj între cei care atrag bogăția. Și să știți, toată chestiunea asta a impozitelor e foarte importantă, astfel încât societatea noastră să vină mai corectă, mai echitabilă, dar și mai relaxată. Asta înseamnă o viață mai bună. Sunt doar două măsuri care funcționează atâta vreme cât le punem în aplicare împreună. Și avem nevoie de Uniune și la nivelul Uniunii Europene pentru a avea democrație și pentru a avea mai puține embargouri la nivel național și așa mai departe. Cred că e foarte important subliniat acest aspect al faptului că trebuie să avansăm împreună pe o serie de proiecte și s-a discutat și inclusiv despre aceste resurse comune europene care, deși avem un acord, nu s-au implementat și acest lucru ar ajuta inclusiv România, de ce nu poate să aibă acces la resurse suplimentare în contextul
chestiunii refugiaților. Dar vorbim de Europa care nu lasă pe nimeni în urmă și în România e importantă să nu lăsăm pe nimeni în urmă. Și trebuie să spunem lucrul acesta, poate nu spune suficient de des, că toate măsurile pe care le luăm noi sociale, inclusiv aceste proiecte de dezvoltare locală, au ca obiectiv să nu lăsăm pe nimeni în urmă. Nu, domnul ministru? Cum vedeți dumneavoastră acest subiect? O să răspund pe scurt, pentru că aș mă întreb, eu zic alta, e... Da, frumuseți. Suntem obișnuiți. Da, de la domnul Iliescu a pornit chestia. Suntem în partidul bun, atunci. Exact. E foarte important, bănuiesc, sigur, suntem toți din aceeași familie sau zonă, și mai mulți suntem toți din același partid. S-a simțit și cred că toată lumea, indiferent de orientare, a simțit intrarea Partidului Social Democrat la guvernare. Am adus coerență, am adus profesionalism și am adus și dimensiunea socială care lipsea integral din guvernarea cealaltă care a ținut România în loc o foarte lungă perioadă de timp. Acest sprijin pentru România, pe lângă multe altele, am, cum să spun, privilegiul, dar și responsabilitatea să iau parte la mai multe discuții care pregătesc aceste măsuri și văd dedicația și profesionalismul oamenilor noștri și munca de zi lumină pentru a reuși cu resursele limitate pe care le avem să facem cât mai mult. Țineți minte tot scandalul cu programul Angel Salini, care e un PNDL 3, că este unul din drumurile spre egalizare și reducerea decalajului în România, cum puține au fost altele. Nu va exista comunitatea locală care să nu aibă cel puțin un proiect pe acest program. Vor fi, cât sunt, 60 și 70 de miliarde de lei care vor merge în infrastructură. Toate diferențele pe care noi le sesizăm când plecăm în alte țări trebuie să dispară și ăsta este unul din mijloacele prin care vom reuși să facem ca acest lucru să dispară. Dar vreau să vă zic un pic mai mult decât atât, pentru că la nivel internațional, la nivel european, trebuie luate măsuri extrem de importante și de dure și de altfel, pentru că acum este un moment în care aceste măsuri pot fi explicate mai ușor, înțelese și adoptate mai ușor, din păcate, din cauza conflictului din Ucraina. 0,01% din bogații lumii au 11% din totalul bogăției mondiale. Și vă spun, sunt un om care a lucrat 27 de ani în privat și în mare. Modul în care sunt construite corporațiile în acest moment, nimic rău vis-a-vis de ele, totul e ok, dau muncă, fac lumea să se învârtă, dar modul în care profitul pe la acțiune este singurul sau cel mai important criteriu prin care este un judecat, un CEO, este cel care duce la aceste inechități. Pentru că maximizarea valorii acțiunilor este direcția prin care întotdeauna salariile vor fi ținute foarte jos. Extrem de jos. Pentru că, deși noi spunem că resursa umană este un asset, este o... Ziceți dumneavoastră... ca un cost. Când vine vorba de cost-cutting, primul lucru care se taie, se umblă la salarii. Sau se dă oameni afară și așa mai departe. Deci, însuși, fundamentul lumii capitaliste de astăzi a ajuns la un nivel la care trebuie reformat semnificativ. Pentru că degeaba mari acționari își iau multele miliarde, ei nu vor întoarce banii în economie niciodată. Și există, sigur, consilieri de taxe care le vor duce banii prin Barbados și Bahamas și nici măcar nu-și vor plăti taxe. Și Trump, pe care îl apreciem prin faptul că e foarte liber la vorbe, nici în ziua de azi nu și-a dat publicității bilanțul companiilor. Deci avem foarte multe lucruri de făcut, este un moment de cotitură în istoria lumii și suntem contemporani cu el și trebuie să-l înțelegem la adevărata valoare a acestui moment. Și este momentul marilor transformări. Și este decizia noastră dacă o vom face, sigur, nu ușor, dar prin decizie politică, sau dacă, Doamne ferește, va trebui să fie rezultatul unui nou, să nu vreau să-i spun conflict, dar unui nou cutremur social. Cam asta. Mulțumesc. Mulțumim frumos.
Ați răspuns la întrebare. E ok. Am ajuns și acolo. Pentru că v-ați referit la chestiunea socială, o să fac Alexandru și pe mă către doamna Adiță pentru final. Alexandru, iată că s-a oferit un pic răspunsul la ce spuneai tu, adică și ambii imitați de astăzi au subliniat nevoia aceasta și poate chiar și o cale. Cu care vedea tu, ca fiind calea spre această Europa care nu lasă pe nimeni în urmă? Până la urmă, cred eu că în primul și în primul rând trebuie... Pornit, e bine. Trebuie ca în primul și în primul rând să știm foarte clar, ok, bun, asta ne dorim, să nu lăsăm pe nimeni în urmă, ne dorim o educație unde toți copiii să aibă acces, ne dorim o educație care să fie de calitate. Să stabilim pașii X, Y, Z care trebuie făcuți. În primul rând, pentru a nu lăsa pe nimeni în urmă din perspectiva accesului, este nevoie de măsuri reale pentru ca copiii să nu mai abandoneze școală. Este nevoie de măsuri reale pentru ca situații precum cea în care ne aflăm acum, în care dintr-o cohortă de vârstă, cei care ar fi trebuit să înceapă școala cu 12 ani în urmă, ajung să dea bacalaureatul undeva la o treime dintre cei care au început clasa 1 sau trebuiau să înceapă clasa 1 cu 12 ani în urmă. Aceasta este o problemă la care trebuie să găsim soluții. Și în al doilea rând, din perspectiva calității, să aliniem calitatea educației din perspectiva a ce se predă și a cum se predă, în școlile din statele membre ale Uniunii Europene, și aici vorbim despre competențe cheie, programe școlare, profilul absolventului. De asemenea, ca măsuri de suport a acestor lucruri, pentru că, bineînțeles, ca să investești în educație ai nevoie de bani, ai nevoie să prioritizezi educația în buget, aș spune că în România ar fi nevoie, în primul rând, de o taxare progresivă, care să colecteze mai mult bani la bugetul de stat, bani din care se poată finanța serviciile publice de calitate, educație, sănătate și nu numai. Și de asemenea, o responsabilizare a autorităților locale, care au un rol principal atunci când vine vorba de educație. De multe ori, din păcate, la nivel local, se alege ca educația să fie considerată o cenușăreasă, să nu fie prioritizată când se face bugetul, să nu fie prioritizată când se iau deciziile, deoarece nu dă efecte pe termen scurt. Efectele unei anvelopări de bloc o vedem imediat, blocul este învelopat, facturile scad, dar efectele investiției în educație se văd în cel puțin 4 ani, după ce trece un ciclu de studii, poate chiar mai mult. Și de asta este nevoie de o direcție serioasă pe care să ne o asumăm ca societate. Ce ne dorim? Ne dorim o Românie și o Europa în care toți copiii să poată să meargă la școală, la școală să învețe să fie cetățeni ai viitorului, iar astfel, noi ca țară și ca Uniunea Europeană să nu lăsăm pe nimeni în urmă și să devenim competitivi. Foarte important ce spui, Alexandru, și mijloacele pe care tu le propui, de asemenea, sunt deseori menționate de noi și un lucru extrem de important. Și plecând la recomandarea ta, eu cred că uneori, cel puțin pentru tânăra generație, dar nu doar pentru tânăra generație, e important să ne uităm și la exemplele pozitive. Și de aceea, noi, ca de obicei, în dezbaterile noastre, căutăm pe lângă oamenii politici și avem alături de noi și oamenii societate. Am fost prima organizație care a adus acum mulți ani sindicate la aceeași masă. Am adus patronatele anul trecut din nou cu noi la discuții. Am adus reprezentanții societatea civilă, chiar și unii care ne criticau. Am adus exemple de succes, cum avem și aici de față, și cred că e important să întărim această dimensiune a conectării cu societatea, pentru că partidele nu sunt în afara societății, PSD nu este în afara societății, este parte și poate cel mai reprezentativ și Europa cu siguranță trebuie să fie parte din societate. Dar evident, pe lângă acest element, și performanța este importantă și exemplele de succes, așa că ca ultimă întrebare pentru doamna Diță, ca și exemplu de performanță, care ar fi recomandarea noastră către publicul nostru? Vedeți aici, au fost chiar atenți și vă mulțumesc. Care sunt criteriile sau care ar putea să fie ingredientele pentru performanță, poate chiar, deci nu într-un context internațional, pentru că, nu știu, pentru a câștiga medalia olimpică, cu siguranță, v-ați antrenat peste tot în lume. Deci toate aceste lucruri sunt importante. Da, pentru a ajunge campion, în primul rând ai nevoie de infrastructură și o echipă foarte puternică lângă tine, ținând cont ca să faci antrenamente și să te aliniezi la startul competițiilor internaționale cu cei mai tari din lume, ai nevoie de această infrastructură. Eu îmi doresc, prin tot ceea ce facem noi, să facem și în România și Uniunea Europei să ajute România să se facă și în capitala României un stadion pentru atletism. Noi nu avem, deci avem rezultate, avem campioni olimpici,
dar în capitala României nu avem un stadion de atletism. Este stadionul doamna Iolanda Balasoter, dar nu este omologat la World Athletic. Nu se pot face competiții internaționale pe acest stadion și îmi doresc prin această zi a Europei să fim auziți și să nu fim lăsați în urmă, să fim și noi ajutați, cum și Federația de Rugby are stadionul de rugby. Sunt atâtea stadioane de fotbal la noi în România, dar vocea României a fost auzită și prin atletismul românesc. Și avem nevoie de foarte multă infrastructură. Mai ales, o secundă, Victor, mai ales prin atletism și gimnastică, înainte de fotbal și după fotbal, vreau să vă zic că Buzău a intrat un pic în Schengen înainte de... Așa, avem stadion de atletism. Fost acolo, l-am vizitat, vă felicit pe această cale. Sunt câteva stadioane în România, într-adevăr, dar nu este suficient doar câteva stadioane. Vă mulțumesc. Eu cred că acest ultim mesaj este important, ca și concluzie. Fiecare dintre noi vrem ca vocea noastră să fie auzită. Și cei care acum sunt în primul rând, și Jalina le-a dat microfonul, și cei care sunt în spate, știți că de obicei luăm intervenții din sală și vocea noastră dorim să fie auzită. Și asta trebuie să facem, să construim o Europa unde vocea fiecăruia este auzită și ca la finalul zilei vocile noastre comune să genereze un rezultat, un punct de vedere comun. Și acest punct de vedere poate fi obținut prin dialog și prin consens, prin cultura democratică, care mai lipsește uneori la noi în țară, dar este esențial. Și pentru a clădi această cultură democratică, a dialogului, avem nevoie de educație, cum s-a spus mai devreme, dar avem nevoie de a oferi posibilitatea de a participa, avem nevoie să ascultăm pe fiecare. Așa că PES Activist România și Partidul Social Democrat, ca în fiecare an, am organizat din nou un eveniment de Ziua Europei pentru a transmite acest mesaj puternic și de forță, că stânga românească dorește să contribuie la o Europa mai echitabilă, mai puternică, mai dezvoltată, care nu lasă pe nimeni în urmă. Din nou, familia noastră politică susține o Românie care e capabilă să-și reprezinte interesele, să aibă o voce auzită la Bruxelles și că la finalul zilei, așa cum am spus de fiecare dată, avem nevoie de fiecare dintre voi pentru a face aceste lucruri. Mulțumim încă o dată pentru prezența într-un număr atât de mare și pentru acest loc interesant. La mulți ani România, cum spunea domnul Romașcanu mai devreme, la mulți ani Europa, la mulți ani tuturor!